Salutare, fraților! Fraților! Ce scoai? Todos bien? Tot ok? V-ați petrecut zilele fericite și nopțile și mai fericite? Ce credeți? Și eu la fel. Nu load, stai. Continuă de unde ai rămas. Așa. Rămăsesem că am distrus portalul cu ăla, rămăsesem aici, la săculeț. Guten Tag, Agent Blazkowicz. With that reward on your head, I bet you're interested in traveling unseen. The best way to do that is by using the rooftops or the sewers. The rooftops give you a good view of the city, but beware of snipers. And if you're not careful where you step, you could fall. Bă, ești nebun. S-a pus un bounty pe capul meu, cum îi zice? Recompensă. Mamă, ce m-am speriat, am deschis cineva. Wow! Bă, ești nebun? Pe bune? În oraș? Nu cred, mă. Ia stai, mă. Pe ăla, cum îl cheamă? Gata, destroyed. Ammunition 0. Ce-s boșilor? Ia să vedem, ia stai așa, să văd dacă pot să omor unde ăsta. Da, mă, moare, mor ușor ăștia. Mor ca soldații, gen. Da, dacă tragi în ei pur și simplu. Da, mă, ești unul glonț, nu mai mult. Și cum ar veni, sunt pur și simplu soldați ăștia. Hai că am tras dacă e. După câini am tras. Bun, hai să ne cinci la misiune. Să folosim rooftops, ai zis, să? Cum îi zice, nu merge pe aici. Să folosim acoperișurile și să am grijă să nu cad, că de-alea, ești nebun. Tu vorbești cu mine așa, vorbești cu mine eu. Culcat. Nu știe nimeni ce s-a întâmplat. Toți agenții spun că sunt tripat. Dar eu el confident am stat și m-am jucat. Zac, face și rap și șmecherie, că ce credeți? Suntem de aici din farfrie, hop, țop. Am gata. Era să tragă în el, ești nebun. Aici ce e? Tot așa rooftops? Tot așa rooftops. Păi și... cum vrei mâncați să folosesc eu tot timpul, dar tot timpul canalizările, că așa mi-a zis, să mă bat prin canale, că e recompensă pe capul meu și să nu mă vede nimeni. Câinii au dispărut. Opa, mai e unul. Au dispărut. Da. Bă, dar noi suntem agent Blazkowicz, mă. Ești nebun. Opa, uite câinii. Hai, Blackie trece încoa. Blackie trece încoa, că e blocaj aici. Nu-i nimic. Unde a fugit ăla, mă? Bă, ciudat sunt ăștia. Se gliciuiesc prin perete. Salut, puțurul meu. Opa! Move out! Opa, cine a mai tras? Grenade, out. I'm hiding under the roof. Take cover. They're everywhere. Alarm! Nu sunt cu aia niciun brave, ești nebun. Opa! L-am văzut. Ăla e. Ce vrei, mă? L-ăsta i-a zburat capul, ești nebun. La grenadă. Prietenii noștri. Stai așa. Nu, că... Așa. Și mai era unul. Că am văzut mai mulți. Mișto că pot să-i omori repede pe ăștia, nu sunt... E mișto. Sunt practic oameni cu
morților cu un pic de căcat în ei și au făcut super câini, ești nebun. Zombie. Ha, mă, du-te sus. Care... Oh, mamă, ce m-a speriat ăsta. Dar am crezut că e sus. E sus, am crezut că vin de jos. Și am zis să urc mai repede ca să-i omor de aici. Bă, că mecea, mă. Agent Blascovici nu se sperie. Da, așa că nu mai pot să cobor. Deci de aici sau... Vedem ce e aici. Rooftop. Rooftop. Păi, și? De unde mergeam? Pe aici? Să mor eu pe aici? Cred că da. Păi și acum începe războaiele. Încă mergi. Ili. Trebuie să mergem la baza noastră secretă, unde se află băjeții cu steluțe pe umeri. Ăștia zici că e Peaky Blinders. Bine, e pe timpul războiului, deci... Привет, Agent Blaskovich. Privet, my friend. Privet. Ce faci cu ei? Bă, dar eu ce trebuie să fac? The feral creatures you saw at the underground base are the Gemein. Sniffers, as the Nazi guards call them. They are the results of experimentation with the Thule portal. They sniff out Black Sun energy. The Nazis use them to locate the purest of the manufactured crystals. Eu, mișto. Na, pe hai să mergem la ei, nu? Stai așa. Hați. The best of luck on your mission. Ce vorbești, mă, tu așa? Bă, țâșcă, vezi că vorbești, ești obraznic. Auzi. Când trec eu pe lângă voi, culcați toți. Du-te cu aia. Ăla e al meu. Am crezut că gata, am intrat puțin acolo și s-a împrăștiat ăștia prin oraș. Nu mai știe cine-i bossul. Ce-ați făcut, mă? Ia uite pe asta. Ia uite-le pe alea. De unde? Ia uite, m-a băgat și gata, m-a băgat... Opa. Femei blonde cu superputeri. Opa. Ne uităm toți la ce mă uit eu? Ne uităm. Ăștia de ce n-au zis, mă, nimica? M-au lăsat să mă bucur și eu de, știi ce zic? Ce maintenance, da, ție. Mentenanță. Alianță. Cred că e plin orașul de femei de-ale. Mișto. Mie place. Voi ce ziceți? Ne place? Eu zic că ne place. Iar prin subsoluri și canale. Midtown West. Ne ducem la Midtown. Opa, the Black Market. Ia stai. Oh, look, it's the celebrity. Unde e? Unde sunt armele? The Black Market? You know, I can see the good you're doing for Eisenstadt, but Da. peace was never a good bet. Really? I've learned your secret, my friend. Bani mâncați. You have quite the resume. And this, Office of Secret Action. Yes. Secret. Very good. Bă, unde sunt armele, mă? In need of some supplies. Da, frățioară, dă-și mie 3 lingouri de aur. Nu asta, unde e aia? Asta e aia cu... Tesla Gun. Nu știu care e în casă și... Asta e aia cu electricitate sau aia altă e? Stai așa să mă uit la ele. Dar nu pot. Looking to buy something? Yes, my friend, I am looking to... ...200 și asta 60. Eu cred că asta e.
Veil nu știu ce, veil nu știu cum, introduce crystal, așa, dă-i și mai sus, dă-i refill ammo, flux arc. Choose the particle beam to freedom to resonate with living matter, causing it to bend towards enemy targets. Habar n-am ce ăsta, n-am înțeles. Ceva cu se îndoaie, cu nu știu ce. MK2 generator replaces the weapon's conventional generator with a more responsive second generation device, decreasing spin up time. Vrăjeli. Mai vrăjeli ăștia ni. La car mai putem să facem ceva? Putem. Dă-i. Că carul folosim mai tot timpul. Bagă și ăsta, că avem bani. Și ne oprim aici, că nu mai avem bani. Iar am rămas fără bani. Iar trebuie să mergem să furăm lingoaie de aur. Iar prin canal, iar artefacte, opa. Deci artefactele alea e bani mulți. Bani mulți. Sanchi. Canale, nebunii, alea. Bă, nu sunt eu șobolan, așa că haideți afară, că eu nu pot așa. Trebuie să ies la lume, să plimb câinii. Dă-l pe boss. Iar, bă, câini. Că am auzit ceva. Muriți. Pentru Eisenstadt, muriți. Wow! Ce-ai făcut? Hai, mă, tragi. Bulangiule. Ce-ai făcut? Coduri s-au arătat. Unde ești? This way? Pe, trebuie să ies acum, că n-am ce să fac. Unde e? Nu mă moară ăștia. N-ai, mă, ce să fac. Puteam să-mi pun scutul, dar am uitat. Bă, gameș. Să vezi ce-i dau la bulangiu. M-a salvat bine. Da, așa. Hați. Și acum nu mai ne aruncăm ca proști, știi ce zic? N-ai, mă, ce să faci, n-ai ce să... Trebuie să... Deci, n-ai. Fiu și o stealth, să fiu și o... Nu se poate. Unde e ăla? Ha, mă, veniți. Unde ești, mă? Nu cred, băi. Ieși că-mi fac. Bine. Na, acum e altfel făcut. Au întărire acum. Am omorât 2 cu un glonț, mă. Ce surrender, mă? Știi cine sunt eu? Tatăl lui Andy Anderson. Ce cavră, să vezi ce cavră îți dă ție. Ce-a făcut, mă? Mi-a schimbat... Mi-a pus mai ușor, gen că am murit de prea multe ori sau ce? Că nu mai e la fel. Se gândește, mă, și probabil, mă, știi, cu dificultăți, dar oricum îi omoram, nu trebuia să-mi facă mie de-asta. Aha.
Așa tare a aruncat ăla cu grenada, mă, dar a ajuns până aici. Hai că am folosit carul de toate gloanțele. Aveam artileria asta grea. Nu știu cum să zic. Știi ce zic? Ce crezi? Ce crezi? Cred că mor. Nu mor. Bă, dar ăsta e obiectivul meu, mă, nu este așa că mă bag cu ăștia degeaba. Eu trebuie să mă duc în altă parte. Trebuie să mă duc pe aici. The Black Market. La băieții în casă. Welcome back, BJ. Mă băteam mai rea cu ea. Good work at the job. Oh, my friend, wasn't it? Să mergem jos la Caroline. Nu mai e Caroline. Ba da, uite, să mut ăștia, ce face? You're either lucky or insane to dodge death the way you do, but welcome back. We tracked some parts from the device you destroyed to an abandoned cannery in Eisenstadt. I need you to do some reconnaissance there. That's all, BJ. Oh, I should tell you that recruitment in the circle is up, and your exploits are a big part of that, so you have my thanks. Atât? Aiurea. Choose an active mission from the objective page of the journal. Nu pe aici. Pe aici ieșim. Good luck out there, BJ. Thank you, PJ. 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 J. Ce PJ? Pe mine mă cheamă Blascovici. Cine-i PJ ăsta? Mă, unde trebuie să mă duc? În casa aici? As you can see. Care American is here, mă, că nu-i nimeni, ești nebun. Sunt doar eu. Wow. N-am văzut. Mai mi-aruncă ăștia o grenadă și ăla sunt. Să bat ai mei pe mai multe fronturi. Vreau să fac și eu din aia o schemă ță, că am crezut că merge, dar nu merge. Hai că am dat bine rău. I can't go on with my mission, so I need your help. You'll need to go to the warehouse and steal the code book before it's moved to a new location. The warehouse should be on your Warehouse, huh? Trebuie ce double G. Activate a mission in your journal, nu știu ce. Păi și cum mă duc, mă, la... Say have mission giver. Ia să vedem. Păi a zis băiatul că trebuie să mă duc la... Nu mai mă duc? Warehouse, uite aici. Unde sunt? Sunt aici. Și nu pot să setez și eu un select waypoint. Uite, merge. Ia stai, objective. Warehouse. Asta ce e? Infiltrate the cannery through the sweater with the Nazi activities. Set this as your active mission. Yes. Locate the warehouse. Let's go. Mai era una cu ceva cu bază nazistă, dar m-am gândit că aia trebuie să fie prea mare. Iară, mă. Afară aici.
Oh, e și robot. Grenadă, stai că s-a dat cu grenadă. Și asta e mei. Iată că pe ăsta n-ai cum să mă mori. Decât dacă îi dai în caturile alea. Și cu caturile alea, ăsta. De-te mă. Stai cu aia. Mă, acum te-ai găsit să încarci arma. Telefonul mare, bă. Mi-a consumat toate glanțele blangiu. Mori, mă. În sfârșit a murit, da. Ia vină mă și tu, cuțu. Blacky, treci încă o dată. Asta s-a gliciuit. 3-4 coate-i trebuie ăsta. Bine de știut. Locate the warehouse. Asta e warehouse-ul? Trebuie să vedem pe mapă. Nu aici am. Warehouse, asta e. Traveling to the warehouse. Sper că nu e mult. Locate the code book. Objective complete. Unlock the warehouse door. Pe secrete pe aici. Unde-i mă carul? Nu mai am car? Cred, aba da. Gata. Luăm secretele și am fugit, nu? Intelligence. Artificială intelligence. The American is here. And he wants to kill you all. Și acum ne-am blocat, dar secretele. Trebuie să fie vreun secret pe aici. Da, așa. Unde e aia? Bun. Secretele cu Blascovici. După aici am venit noi. Păi și acum? Căcat. Above. Sus trebuie să ne ducem. Să ne încărcăm și de asta. Să ne încărcăm puterile. Ne încărcăm tot. Aici trebuia, mă. Am deschis ușa. Sir, a spy has been reported in the area. No doubt the resistance is making another attempt on my life. The fools. You must get to safety immediately, sir. Very well. But you, place the guards on full alert. Yes, sir. Here, take this code book and put it in the safe. I'll be at my home. Contact me should there be any problems. Yes, sir. Gata, sir.
not sure. Move up! Mai e unul aici. Why are you hiding? Au ieșit ăștia, mă. Heads up! Ce a fost aia, mâncați? He's right there! Ce mai e bombă carul ăsta? The American is here! The American is here! Grenade out! DP super fire! Do not let the American escape! De așa că îi luăm și pe aici. We know you're here. Știți, a? Păi dacă știți, de ce vă ascundeți, nu? Trebuie, știe că eu stai aici. E blocadă. Da, trebuie să fie... Stai. Caroline. Watch your targets! We know you're here. Alert, high command! Mai era unul. Ne-am făcut, pe aici am venit, ne-am făcut de bani? Ne-am făcut. Pe aici era afară, ok, mergem înainte. Pe aici, aici ce? The American is here. Opa, goldean. Ok, let's go. Am ajuns în camera aia blocată, secretă, care acum e deschisă, s-a închigat. Pardon, am luat toate secretele. Escape the warehouse. Stai, nu fugiți. Uite bă ce fug, bă. M-a făcut. Let's go! Surrender, and I'll make your death quick. Surrender, and I will help you achieve nothing. I need suppressing There is a spy. Whoa. Give me suppressing fire! Easy people. Get him now! Go! Move out! Suppressing fire! Keep moving! Head up! Retreat now! Te-l bă cum a dat-o, bă, fix la mine. Move out! Attack! Ești, nu cred. Cred că trăgea de sus, au venit din toate părțile. Bun. Omorâm altfel. Intrăm direct pe ei. Că știm că sunt aici. Ăla a fugit. Aici nu-s. Go! Forward! The hit is down! The hit is... I'm reloading! Suppressing fire! Have you seen him? 9! Move up! This way!
Move up! Move up! Go, go, go! Down! Down! I need suppressing fire! You flash! Stop him! Move out! Get him now! Go, go, go! Maintain fire! Move up! Surrender! Look left! Let's go! Bă, de unde tot vin, bă, mâncați aici, mă? Na, de unde e? Și mai sunt. Gata, nu mai sunt. I-au omorât pe toți. Da, că nu m-am dus bine. Trebuie să plec. Până am venit, cred că am terminat. Bun. For some time now, the Kreisau Circle has been intercepting top-secret Nazi communications, but couldn't decode them. I took over a mission for an injured agent and agreed to steal a code book that would help them. The book was stored in a heavily guarded warehouse. Luckily, I was able to fight my way through and find it. Am ciordit o carte de secrete. Atât. Bun. Video ăsta cred că a fost perfect. Ca și timp. Ne vedem la următorul sigur e o misiune de aia cu baze secrete și o să fie și la de 40 de minute. Vă salută fratele vostru, ceau!